Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Da, deci cu gripa vreau să vă spun că sunt multe cazuri. Sezonul gripal debutează cu număr triplu de cazuri față de prima săptămână din octombrie 2021, anunță Institutul Național de Sănătate Publică. Bun, nu sunt cifre foarte mari, dar e important de văzut asta. V-ați vaccinat antigripal? Corect? Urmează. Urmează. Da, urmează și eu, aștept. Că e cerere foarte mare. Apropo de ce spui tu, ieri 9 din 10 persoane cu care am vorbit erau răcite sau au fost recent răcite. Au bolit, au stat la... Să nu uităm că acum vreo lună doamna Alexiu ne-a avertizat aici că urmează un sezon teribil de gripă. Da. Și a zis că sunt 2 ani, au fost 2 ani în care a fost restrânsă circulația, virusul gripal, știți că glumeam la un moment dat, aolo, săracu, virus gripal o să dispară. Aparent a și dispărut una dintre subvariante, că n-au mai fost suficiente cazuri și atunci n-a dispărut. Dar, deci asta avem odată cu virusul gripal, care aparent o să circule ca înainte de pandemie, dar nici virusul SARS-CoV-2, virusul COVID, n-a dispărut. Încă sunt, nu mai interesează pe nimeni chestia asta, a obosit toată lumea și nici nu mai sunt niveluri dramatice, dar în România încă sunt sute de îmbolnăviri zilnice de COVID. Sunt 100 de persoane la ATI, m-am uitat pe date mai devreme, se mai și moare, din păcate, din cauza infecției cu SARS-CoV-2 și întrebarea e dacă nu care cumva riscăm ceea ce se numește o twindemie, mă rog. Adică o situație în care și virusul gripal și SARS-CoV-2 circulă și generează vârfuri de infecții simultan. Ăsta ar fi un scenariu de coșmar. L-am sunat pe medicul Emilian Popovici, vicepreședintele Societății Române de Epidemiologie. Bună dimineața, domnule profesor. Bună dimineața! Bună dimineața dumneavoastră și ascultătorilor dumneavoastră. Ar trebui cumva să ne temem de o dublă epidemie în acest sezon rece? Bun, deci unii specialiști într-adevăr sunt îngrijorați pentru posibilitatea unei asemenea twindemii, cum spuneați și dumneavoastră. Alții sunt mai, să zicem, mai rezervați, dar cum să vă spun, e mai bine să fii îngrijorat, să zicem, preventiv, adică să fii într-o expectativă armată, ca să folosesc un termen militar, decât să fii prins pe picior greșit. Deci, într-adevăr, este teoretic este posibil să întâmple acest lucru, deci ca ambele virusuri, și virusul gripal și virusul SARS-CoV-2, să dea vârfuri de îmbolnăviri simultan, dar practic este, să zicem, mai puțin probabil, în sensul că intervine așa numita interferență virală. Deci vor funcționa simultan cele două virusuri, vor infecta simultan, asta mai mult ca sigur. Dar vor da eventuale vârfuri din acestea de infecții unul după celălalt. Deci este puțin probabil, cum spuneam, ca în momentul în care un virus cu transmitere respiratorie infectează și dă vârfuri de infecții și al doilea să dea aceleași vârfuri de infecții. Adică spuneți că nu te poți îmbolnăvi de două virusuri în același timp? Te poți îmbolnăvi cu ambele infecții în același timp, dar e vorba, cum spuneam, de acest fenomen de interferență virală care face ca... De fapt, asta am observat și în cele două sezoane de pandemie. Deci, pe lângă măsurile acestea care s-au luat pentru COVID și care au împiedicat circulația virusului gripal, și prezența și infecțiile foarte numeroase generate de COVID pot fi o cauză a dispariției aproape a virusului gripal în acea perioadă. Deci am înțeles că teoretic e cumva posibil, dar practic sunt puține posibilități. Practic este mai puțin probabil. Bun. Acum, pe de altă parte, virusul SARS-CoV-2 a demonstrat o capacitate foarte mare să sufere, de a suferi mutații, care l-au făcut mai transmisibil. Am plecat de la varianta alfa, am ajuns la Omicron acum. Acum, știți... Că atât de mulți dintre noi fie ne-am vaccinat, fie am trecut prin infecție, fie amândouă, asta conferă o anumită rezistență. Mai există riscul ăsta de mutații severe, circulația mare și mutațiile severe la SARS-CoV-2? Oricând pot să apară asemenea mutații, pentru că de aceea știți, sunt unii care spun că totul s-a încheiat, pandemia e pe ducă, cum s-ar spune, ori asta numai virusul o știe. Deci acest virus poate să genereze variante sau subvariante care să prezinte
să ridice probleme mai importante decât, să zicem, variantele Omicron cu care deja ne-am obișnuit. Acest lucru se poate întâmpla și de aceea nu se poate exclude niciun un val de infecții intens, un val cu număr mare de infecții, în cazul în care apar asemenea variante care să ridice probleme pe fondul. Se știe foarte bine că imunitatea post-infecțioasă și cea post-vaccinală nu sunt foarte stabile în cazul fondul scăderii imunității post-infecțioase și acelei post-vaccinale. O variantă din această agresivă poate genera un val semnificativ de îmbolnăviri, cum se poate să ne confruntăm cu un val puțin semnificativ ca îmbolnăviri, deci cu un val blând, dacă vor continua să evolueze variante Omicron sau înrudite cu Omicron, tocmai pe fondul acestei imunități, chiar așa, să zicem, mai modeste, dobândite post-infecțios sau post-vaccinal la aceleași variante. Deci nu trebuie excluse nicio posibilitate, nici cealaltă, repet, este bine să fii pregătit, pentru că atunci cu siguranță că impactul, dacă te confrunți cu situația mai dramatică, nu va fi atât de mare. Mulțumesc foarte mult! A fost în direct în deșteptarea medicului Emilian Popovici, vicepreședintele Societății Române de Epidemiologie. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.